Astăzi vom explora cum informația modelează economia și mai ales cum influențează deciziile noastre de investiții. Nu este doar despre cifre și grafice, este despre puterea cunoașterii și cum guvernele ne modelează percepția. Vom vedea cum concepte dezvoltate de laureații ai premiului Nobel precum Joseph Stiglitz și George Akerlof sunt mai relevante ca niciodată. Ei ne-au arătat că informația nu este întotdeauna perfect distribuită și asta are consecințe uriașe. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că o să descoperi cum inegalitatea informațională poate crea oportunități, dar și capcane. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Este piața manipulată prin informație? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Gândiți-vă la informație ca la orice altă resursă. La fel cum avem resurse naturale, avem și resurse informaționale. Economia informației studiază cum producem, distribuim și folosim aceste informații. Mai mult, analizează și valoarea informației. Ideea principală este că informația nu este distribuită perfect. Ce înseamnă asta? Păi, nu toți avem aceleași informații când luăm decizii. Cineva știe mai mult decât altcineva despre un anumit lucru. Doi economiști importanți în acest domeniu sunt Joseph Stiglitz și George Akerlof. Ei au arătat cum această asimetrie de informații poate duce la probleme serioase în piețe. Aceste probleme se numesc eșecuri de piață. Iau exemplu o mașină second-hand. Vânzătorul știe aproape tot istoricul mașinii, inclusiv defectele ascunse, în timp ce cumpărătorul nu. Aici există o asimetrie de informații. Din cauza acestei lipse de informații egale, piețele pot să nu funcționeze cum trebuie. Cumpărătorul, neștiind dacă mașina este bună sau rea, ar putea fi dispus să plătească un preț mai mic, de teamă să nu cumpere o rablă. Asta face ca vânzătorii de mașini bune să nu mai își dorească să vândă la prețul ăla mic și până la urmă rămân pe piață doar mașinile proaste. Asta e ceea ce Akerlof a numit piața lămâilor. Termenul în engleză este lemon market. Spre deosebire de o resursă fizică, informația are câteva caracteristici unice. Nu se consumă când este folosită. Odată ce ai o informație, poți să o distribui la infinit. Nu dispare. Gândiți-vă la o melodie sau la o carte electronică. Le poți copia de mii de ori. De asemenea, informația poate fi scumpă de produs inițial, dar odată produsă, costul de replicare este aproape zero. Un exemplu bun este un software. Dezvoltarea lui inițială costă mult, însă distribuția sa ulterioară este foarte ieftină. Informația a devenit un motor esențial al economiei, a transformat radical modul în care facem afaceri. Multe companii de succes de astăzi sunt construite în jurul informației. Gândiți-vă la Google, Facebook sau Netflix. Serviciile lor se bazează pe colectarea și prelucrarea informațiilor. Companiile colectează volume uriașe de informații, le folosesc pentru a înțelege mai bine clienții. Apoi, pot crea produse și servicii personalizate. Acest lucru duce la o eficiență sporită și, desigur, la profituri mai mari. Acum, haideți să vedem cum se leagă toate acestea de investiții. În primul rând, informația reduce incertitudinea. Când ai mai multe informații, poți lua decizii de investiții mai bune. Știi mai bine unde să-ți plasezi banii. Este important să avem informațiile la timp. Știrile economice, analizele de piață, rapoartele financiare, toate acestea te ajută să anticipezi tendințele și să reacționezi rapid la schimbări. Cei care au acces la informație relevantă, de bună calitate, au un avantaj. Informația ajută și la alocarea eficientă a capitalului. Investitorii pot identifica mai ușor oportunități, pot vedea unde există cerere, unde piețele sunt subevaluate. Asta înseamnă că banii ajung acolo unde sunt cel mai bine utilizați. Economia informației a creat și domenii noi pentru investiții.
Sectorul tehnologic este un exemplu clar. Investițiile în software, hardware, servicii de cloud sunt la ordinea zilei. Companiile care inovează în aceste domenii atrag capital. De asemenea, avem și investiții în securitatea cibernetică. Cu cât depindem mai mult de informație, cu atât este mai important să o protejăm. Firmele de securitate cibernetică sunt în plină expansiune. Mai sunt și companiile care se specializează în analiza datelor. Ele transformă datele brute în informații valoroase. Asta le face importante pentru multe afaceri. Nu totul este roz, există și provocări. Una dintre ele este supraîncărcarea informațională. Avem acces la atât de multe date, ceea ce face să fie greu să discerni ce este relevant. Calitatea informației este de asemenea o problemă. Există riscul de a te baza pe informații false sau pe știri înșelătoare, ceea ce poate duce la decizii proaste. Apoi mai este și problema accesului inegal la informație. Nu toată lumea are acces la aceleași resurse. Cei care au acces privilegiat pot avea un avantaj nedrept. Guvernele, la fel ca orice alt actor puternic, pot folosi economia informației și principiile asimetriei informaționale studiate de Stiglitz și Akerlof pentru a influența și chiar manipula populația. Guvernele pot crea și menține o asimetrie informațională în favoarea lor. Asta înseamnă că ele dețin mult mai multe informații despre anumite subiecte decât cetățenii. Această discrepanță de cunoștințe le permite să controleze narațiunea. Pot decide ce informații sunt făcute publice și ce rămâne secret. Propaganda și dezinformarea sunt tehnici vechi, dar care au fost adaptate mai nou erei digitale. Guvernele pot distribui informații false sau trunchiate prin intermediul presei controlate, a rețelelor sociale sau a altor canale. Scopul este de a modela opinia publică într-un anumit sens, de a crea o anumită percepție asupra unor evenimente sau politici. În regimurile autoritare, dar uneori și în democrații, sub pretextul securității naționale, guvernele pot bloca accesul la anumite site-uri, platforme de social media sau surse de știri independente. Astfel, limitează informațiile pe care cetățenii le pot accesa, forțându-i să se bazeze pe surse oficiale. Guvernele pot folosi tactici pentru a descuraja sau a reduce la tăcere vocile critice, cum ar fi jurnaliști de investigație, activiști sau opozanți politici, limitându-le accesul la informație sau discreditându-le public. Modul în care o informație este prezentată contează enorm. Guvernele pot folosi încadrarea mesajului, adică framing effect, despre care am făcut un episod separat, pentru a sublinia anumite aspecte și a le ignora pe altele. De exemplu, pot pune accent pe stabilitate în detrimentul libertății sau pe securitate națională în detrimentul drepturilor individuale. Mesajele guvernamentale pot fi concepute pentru a provoca emoții puternice, frică, patriotism, furie. Frica de un inamic comun, extern sau intern, poate uni populația în jurul guvernului. Patriotismul poate justifica măsuri nepopulare. Cu ajutorul prelucrării datelor mari, big data și al algoritmilor, guvernele pot colecta informații despre cetățeni, pot identifica preferințe, temeri, interese. Apoi, pot livra mesaje personalizate fiecărui segment al populației. Este vorba de microtargetare și personalizarea informației. Un mesaj care funcționează pentru un grup ar putea fi ineficient pentru un altul. Această tehnică poate fi extrem de eficientă în campaniile electorale, de exemplu. Teoria Lemon Market a lui Akerlof a fost adaptată și folosită în tactici guvernamentale. Un guvern ar putea propune politici publice despre care știe că sunt, metaforic vorbind, lămâi, dar le prezintă ca fiind avantajoase, profitând de lipsa de informație a cetățenilor. Stiglitz a dezvoltat conceptele de moral hazard și selecție adversă. În acest context, guvernul ar putea formula politici care, fără să știe, avantajează pe cei care profită de sistem. După ce o politică este implementată, comportamentul cetățenilor se poate schimba. Guvernul ar putea să nu aibă informații complete despre acest comportament, dar ar putea exploata aceste fenomene,
profitând de faptul că nu poate observa sau controla pe deplin răspunsul populației la anumite măsuri. De asemenea, guvernele pot structura prezentarea opțiunilor sau a informațiilor în așa fel încât să împingă cetățenii către anumite decizii, fără a le restrânge formal libertatea de alegere. De exemplu, modul în care sunt prezentate informațiile despre sănătate publică poate influența rata de vaccinare. Era digitală amplifică enorm aceste capacități. Social media, inteligența artificială și analiza datelor permit guvernelor și companiilor să monitorizeze opinii și sentimente în timp real. Este mai ușor pentru aceștia să identifice liderii de opinie și punctele sensibile. Platformele social media ajută la crearea unor bule informaționale sau camere de ecou, unde indivizii sunt expuși doar la informații care le confirmă credințele existente. Înțelegerea economiei informației ne ajută să vedem că informația este o resursă de putere. Atunci când un guvern deține o cantitate disproporționată de informații și controlează accesul la ea sau o folosește în mod selectiv, poate influența semnificativ percepțiile, atitudinile și în cele din urmă comportamentul populației. Vigilența civică și educația mediatică sunt esențiale pentru a contracara potențialele abuzuri. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre teoria jocurilor și echilibrul Nash, care ne poate influența luarea deciziilor.